da prioritate? Păi nu, vedeți unde eu veneam de acolo, singur, și singur poți sosea, el singur, eu singur. Dar ce zi faci? Nu poți să faci. Bă, dar nu mai vine salvarea. Aici la Alexandria de la s-a întâmplat un accident, nu apare nici ambulanță, nici poliție, nimic. Nu știu ce să-i fac, mă, ce să-i fac. Da, centura nouă aici la intersecție, s-a întâmplat un accident grav. Era Simonul ăsta. Dacă avea centură scăpă. Cornel. Am... Păi da, doamne, dar e grav, e deja... Da. Nu scăpam. Nu știu. Nu poate să plângă. Doar aici la doi cu așa. Eu stau după cum faci. Cred că veniți aici și ia și te ia și stau la urmă. Se vede așa. Da, poate. Că a venit până și nu a scos botul, se vede, Loganul a lovit, el a luat în foarte. Nu a fost stradă până vine ăștia. Lăsați așa până vine poliția. Da, trebuie să pornă. Dar cine au dat de telefon la salvare? A dat mai multe. Stai acolo, mami, stai acolo. Se mișcă. Nu, lasă-o să stați acolo, stați acolo. Am avut ce să schițez, să frânez, că n-ai. Dacă ești pe prioritate. Câte văd. În fiecare zi am zis că nu mi se poate întâmpla mie așa. Dar dacă nu, ai dita mai ăla, uite acolo. La 100 de metri sau 150 de metri ai cedează trecere, indicator. Lasă-l dreaptă de indicator. Deci, bă, fără nicio schițări, m-am trezit, deci să... În 5 metri mi-am dat seama că el nu poate să oprească. În 5 metri n-am mai găsit frâna. N-am, mai 70, să zic 80, dar n-am. Deci aici stă ăștia la Curada, adică e 70.